Salut și bine v-am găsit, scuzați. Ok. Și astăzi ne vom juca Minecraft Roleplay episodul 3. Pare rău că n-am mai văzut de mult, dar am avut probleme cu telefonul și n-am putut să postez. Mulțumesc pentru abonare înapoi. Încă o dată. Vreau să zic că mulțumesc pentru abonare înapoi și v-am promis că va urma un clip în curând. Acesta este clipul. Și astăzi ne vom juca episodul 3 din roleplay. Și ghiciți ce? V-am întrebat în episodul trecut. Și da, vedeți că am shadere. Și da, apropo, vedeți că am shader. Nu știu cât observă, dar am shader pentru clipul ăsta. Ca să se vadă mai bine, am pus shader. Hai să dau pe videoclip, pentru videoclip grafic puțin mai fancy puțin. Smooth light să dăm. Da, uitați. Merg. Vedeți? Asta e shader. Mi-am pus shader, nu știu cât observă. Dar am shader. Și da, nu știu ce ați ales voi, dar n-ați ales nimica în ultimul meu videoclip. V-am întrebat ce să fac, să fug din oraș sau să merg acasă. Nu mi-a zis nimeni nimic. Și așa că mă voi duce acasă. Și să sperăm că părinții mei nu o să afle nimic. Să sperăm că n-am întârziat. Bă, deja când am intrat pe ușă, mă zice asta mama. Alex, de ce ai spart catalogul? Nici nu l-am spart. Despre ce vorbești? Ce gătași, nu vreau să aud nimic. Știu tot ce ai făcut. M-a sunat directoarea și da, și trebuia să fiu la detenție. Bă, dar directoarea aia nesimțită. Nesimțită aia de directoare care stă acolo în continuu și mă supraveghează. Nesimțită aia de directoare. Așa că m-am supărat de tine. Treci afară dacă ești așa de nesimțit și descurcă-te. Bra. Tu terbe de ce mai ai de zis? Ce mai ai de zis în apărarea ta? Că te dă și pe tine. Și că mergi afară, ascultă-o pe mama ta și eu stau aici acasă la cald și tu la frig cu boschetarea aia de pe stradă. Bă, fraților, ce nesimțită e ăla. Ce nesimțită e ăsta. Nu vi se pare și vouă că omul ăsta e cam nesimțit? Nu vi se pare și vouă că ăsta e cam nesimțit? Las că o să mă răzbune pe tine. Fai. Și m-au trimis afară. Dar am o veste că nu mi-a luat itemele din inventar. Și m-am încheiat de la basement. Eu am încheiat de la basement. Eu acum am încheiat de la basement și pot să mă duc în basement. Și nu mi-o luat cheia. Chiar să mă duc pe aici să nu mă vadă. Dar stai că nici n-are cum să mă vadă. Să nu mă vadă, sper să nu mă vadă nimeni. Mă duc pe aici, vreau să vă arăt. Locația asta nici nu cred că o știți prea mulți, pentru că nu știți harta. Aici este o căsuță mică. Aici e o mică căsuță. E o căsuță mică care... Stați să știți că în episoadele următoare, oricum, am plan să fac fece. Rău, am dormit pe clipuri. M-a dat ce apare. Și să sperăm că nu pățim ceva mai rău azi. Pentru că am spart catalogul și știți bine că m-au dat afară ăștia.
din casă. Ei, eu sper că o să fie mai bine astăzi și mă primesc înapoi în casă. Hai mă, te rog eu, lasă-mă să intru. Oh! Și că gardian. Fiecare începe aici. Sper să mă lase. Pentru că, stai, că acum realizez că și-au pus gardieni ăștia. Că ăștia și-au pus gardieni în casă. Ca să nu vede că ești Alex și nu te pot lăsa pentru... Se vede că astăzi este și mai rău. Lasă că în episoadele următoare îmi găsesc eu un loc unde să stau și o să rezolv și problema asta, dilemele. O să rezolv dilemele, îmi găsesc și un loc de lucru. Dar deocamdată nu știu ce să mai fac în oraș pentru că mai am, uite, mai am abia doar un stack de diamante mai am. Și trebuie să lucrez, se vede că trebuie să lucrez mult. Trebuie să lucrez mult pentru a mai putea să supraviețuiesc. Trebuie să lucrez aici mult. Hai să vedem casa asta între timp. Mamă, ce mi-ar plăcea să locuiesc într-o casă de asta. Poate își pune omul ăsta casa de vânzare și pot să o cumpăr. Dar trebuie să lucrez o grămadă. Hai să vedem dacă este cineva care m-a... Bă, ăsta pare un job destul de bun. Și eu cred că am să-l iau. Că am de lag din cauza shaderului. Nu contează ce job îmi iau, contează doar să-mi fac bani. Nu vreau să iau o casă goală să mă fac eu tot. Pentru că am găsit casa aia maro care pot să o cumpăr. Casa asta maro de aici, din câte am văzut eu. Nu o să intru pentru că e a unui om încă. Până o vinde el. Aici poți să ai două camere la asta și ai și un basement. Cred. Nu știu, parcă 2 etaje. Dar la casa asta? Nu, e goală. Și aici la fel e goală. Casa asta cred că e goală și ea. Și casa asta e mobilată, dar e prea mare. Și am găsit o mașină. Îmi trebuie cheie. Ce mod este? Îmi trebuie cheie ca să o conduc. Ce deștepți. Hai să vedem ce zici aici. Ci că 576, bă, asta pare locul unde zice că adresa 576. Și pare aici că este. Aici pare să fie locul. Pare să fie ăsta locul. Nu știu ce să zic, pare că ăsta să fie locul. Asta vă zic. Sper să mă angajez. Te angajez, salar 500 de dolari pe săptămână. Bă, s-a făcut. Dar eu, deci și eu sunt cu poșta eu sunt. Trebuie să livrez scrisori. Ce e aici între timp? Vreau să ce e aici? Aici sunt alte birouri. Care nu cred că am eu treabă. Ce e aici? Bă, eu sunt cu poșta. Am primit... Bă, cum vedeți, am primit 2 chei ca să vedem care e bună. Și apropo, cheia asta nu se potrivește, dar în curând am plan să... Dacă este asta de vânzare sau o mașină de vânzare, am plan să cumpăr una. Deși e cam ilegal. În fine, pentru că nu cred că sunt polițiști care mă opresc. Bine. Dar până aici, asta e mașina mea de... Trebuie să livrez cu asta. Vedeți că am chesturi deja. N-am buton de open. Drive. Și uite că se potrivește cheia. Și eu trebuie să livrez scrisorile, practic. Practic asta fac, livrez scrisori. Ca întotdeauna. Vedeți că am chesturi aici. Vedeți că am chesturi. Da, am de livrat scrisori, nu glumă. Ok. În curând, ok, trebuie să livrez 2 pentru el. Ok. În curând.
în curând dacă... o să trebuia să în curând să luăm un telefon. Și v-am zis, pentru joburi mai bune trebuie să luăm un telefon. Pentru că jobul ăsta l-am găsit pe un afiș care zice că cerere de angajare. L-am găsit pe un afiș pe ăsta, dar pentru joburi mai bune o să trebuiască telefon. Ok, și nu cred că stă cineva. Că aici locul ăsta e abandonat. Bă, dar nu prea stau mulți. La școală, că nu cred că trebuie să bag ceva. Eu mă duc să spun acum domnului de la poștă. Sperăm că o să fie bine. Bă, domnule, am livrat scrisorile. Acum îmi trebuie salariul neapărat. Apropo, să nu uit ceva. Vă dau... uitați aici cheia și scrisorile. Pentru că să mi le dați, îmi dai cheia după aia. În fine. Apropo, am văzut că vindeți o mașină. Și aș vrea să știu cât costă mașina aia. Pentru că vindeți mașina, am văzut. E ieftin. 20 de diamante, adică. Uh, 18, 19, 20. Mie trebuie diamante rău. Eu sărăcit rău. Știți și voi că eu sărăcit rău. Uitați aici diamantele. Da, nu uitați, acum trebuie să-mi dați cheia. Uite, mulțumesc pentru cheie. Mulțumesc frumos pentru cheie. Și că să stăpânești cu drag. Pentru că cu restul diamantelor care trebuie să le obțin, am obținut cam 500 de dolari. Și chiar am obținut 500. Acum trebuie să așteptăm până într-o zi. Acum ne vom duce la magazin să cumpărăm un telefon în curând. Trebuie să cumpărăm telefon pentru a primi joburi mai bune. Bă, asta e mașina care, aparent asta e mașina care o vândut-o el. Asta este mașina. Ia auziți. Ce sticker să-i pun? Cum pot să... Ok. Poate mi-o dați... Nu. Aparent m-am uitat și am greșit eu mașina. Nu mi-o vindea el, era asta. Se pune cheia. Bă. Asta era mașina. Bun, asta era mașina care trebuia să o cumpăr de la el. Ignorați cucumotul. Chiștitarea aia, cred că încă mai sunt acolo, nu-și vând casa. Eu am plecat. Dacă mă gândesc mai bine, să mă duc până la un magazin. Ca să crească, trebuie să cumpărăm lucruri, nu glumă. Chiar trebuie să cumpărăm lucruri acum, când vorbesc serios. Eu chiar trebuie să cumpăr lucruri. Că-mi trebuie, până seara. Vreau să zic că e un oraș destul de drăguțel. De drăguț. Deși sunt mulți bârfitori în orașul ăsta. Eu zic că e drăguț orașul. Dar departe rău, bă, da, după o oră. Bă, da, departe rău e magazinul ăsta. Văd că m-am oleac și ies din oraș. Ce e aici? Aici îi? Library. Amândouă sunt librării. Ciudat. Am să revin acum. Vă arăt mai pe scurt ce am luat. Bă.
Mulțumesc că te pui. 64 de alea de pui. Și acum ne vom duce spre casă înapoi. Aici era poșt. Bă, acum să vedem cine o să ne sune pentru că am luat telefon, acum trebuie să ne sune oamenii ca să vedem. Acum trebuie să ne sune oamenii. Măcar acum în primul rând trebuie să ne sune oameni pentru ca să facem joburi, că altfel nu putem. Eu vreau să zic că nu mă întorc la viața aceea care am luat jobul ăla de pe afiș și cred că în curând când primesc un job nou îmi dau demisia de la cel vechi. I-am claxonat șeful. Mergem la șef să zicem. Șefule. Și că da. Bun. Poți să-mi crești un pic salarul. Și că da, de ce ai nevoie? Păi, bă, dar de ce ai nevoie, bă? Pentru că trebuie să-mi cumpăr o casă. Că nu prea mai pot să locuiesc. În fine, știi, înțelegi. Zice, bă, da... trebuie să, pentru ca să cresc, bă, 4 ore, ok. Da. La aceleași case, nu? Sau mai multe case. Mai multe case. Ok, mai multe case. Păi, atunci, băi, dăm cheia ca să... Dăm scrisorile ca să le livrez. 9. În fine. Am o dubă nouă ca să livrez. La corespondența. Oricum are 2 de plătit, nu una. Și am să livrez doar la oamenii unde stau oamenii. Nu mai livrez oriunde. Că mi-a și zis omul. Bă, tu livrează doar unde stau oamenii. Partea asta de oraș văd că nu e chiar așa de populată. Vedeți că sunt villageri. Dar partea asta de oraș văd că nu e chiar așa de populată cum era. Hai, merge odată, măi! Deci eu m-am săturat de lagul ăsta. Chiar m-am săturat de lagul ăsta. Abia aștept să termin odată lagul. Bă, dar terminați-i mișcarea. Bă, ce mișcari proaste au. Ia, mă iau la bătaie cu ăsta pentru un ceas. Ia, hai, ce poți? Nu poți nimica. Ia, nu mai fugi tu. E la bătaie cu mine pentru ceasă. Hai să ne batem cu ceasă. Hai să ne batem pentru ceasă atunci, hai. Dacă vrei să ne batem pentru ceasă, hai să ne batem cu ceasă, hai. Să ne batem. Oare cine o câștiga? Uite, eu. Vă întreb, nu e așa că eu câștigam? Nu e așa? Nu e așa? Ok. Hai să vedem, omul își vinde casa acum în momentul adevărului. Casa e de vânzare, ca să o cumpăr. Oh, ce bine. Casă, dulce casă. În sfârșit am o casă nouă. Welcome la tot acest clip, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut și mai vreți și alte episoade, nu uitați de un like, de un subscribe și să-mi spuneți ce mai vreți să fac pentru seria asta. La revedere!